participați la evenimentul dedicat celebrării Zilei Internaționale a Mării Negre. Ziua Internațională a Mării Negre a fost desemnată la 31 octombrie 1996, când cele 6 țări liberale, Bulgaria, Georgia, România, Rusia, Turcia și Ucraina, au semnat planul strategic de acțiune pentru Marea Neagră, document ce conține cel mai complex set de strategii și măsuri pentru salvarea și reabilitarea zonei. Obiectivul evenimentului de celebrare a Zilei Mării Negre, în data de 31 octombrie a fiecărui an, este de a atrage atenția publicului asupra importanței conservării ecosistemului marin și asupra faptului că Marea Neagră trebuie să fie gestionată printr-o cooperare strânsă a țărilor liberale. La Constanța și în acest an 2021 se sărbătorește Ziua Mării Negre printr-un eveniment organizat de ECOM în cadrul proiectului Spirit BSB Online. Vă spunem astfel că noi suntem Asociația de Protejare a Omului și Mediului pentru Dezvoltare Durabilă în Lume, ECOM, și că în parteneriat cu încă 3 entități, respectiv Universitatea Sinop din Turcia, Camera de Agricultură din Trabzon, Turcia și Centrul Internațional pentru Cercetare Socială și Analize Politice din Tbilisi, Georgia, implementăm proiectul cu titlul Lasă-ți spiritul de ecologist în online pentru bazilul Mării Negre, cu acronim Spirit BSB Online. Proiectul este derulat în cadrul Programului Operațional Comun Bazilul Mării Negre 2014-2020. Programul este cofinanțat de Uniunea Europeană prin Instrumentul European de Vecinătate și prin țările participante Armenia, Bulgaria, Georgia, Grecia, România, Republica Moldova, Turcia și Ucraina. În cadrul acestui proiect celebrăm acum, azi la 31 octombrie 2021, Ziua Internațională a Mării Negre, printr-un concurs de creații de artă realizate de 250 de participanți, elevi de la 4 instituții școlare din Constanța, respectiv Colegiul Național de Arte Regina Maria, Școala Gimnazială numărul 11 Dr. Constantin Angelescu, Liceul cu program sportiv Nicolae Rotaru, Liceul Tehnologic Virgil Magiaru. Aceste creații ilustrează percepția copiilor și adolescenților asupra Mării Negre și a problemelor de poluare marină cu care ne confruntăm. Evenimentul propriu-zis de celebrare are loc aici la Muzeul de Artă Constanța, loc în care lucrările pot fi vizionate de publicul larg. Având în vedere restricțiile cu care ne confruntăm, participanții activi ai evenimentului, respectiv autorii lucrărilor, elevii celor 4 instituții școlare și reprezentanții acestora, ne sunt alături prin participare la cele 4 sesiuni de întâlnire online prin platforma Zoom Meeting, câte una la oră diferită pentru fiecare instituție școlară, singura cale în momentul de față în care putem întâlni pe cei efectiv implicați alături de noi în celebrarea Zilei Mării Negre de anul acesta de la Constanța. Dorim astfel să vă mulțumim foarte mult pentru deschiderea de a participa, pentru interesul arătat acțiunii noastre de celebrare a Mării Negre și, bineînțeles, pentru că, iată, Marea Neagră chiar vă interesează și vă sensibilizează. Lucrările participante sunt foarte frumoase, sugestive. Pentru unele dintre ele observăm un real efort, un cel al autorilor lor, nu doar de a crea ceva frumos, dar chiar și de a transmite și de a sensibiliza mai departe, prin propria creație, asupra necesității de protejare a Mării Negre. Iar acesta devine un instrument comun, pe care toți îl avem la îndemână în scopul protejării și protecției Mării Negre. Sensibilizarea din aproape în aproape a celor din jurul nostru, prin mici acțiuni, prin mici mesaje, prin mici exemple proprii, care să ducă astfel la crearea de noi comportamente prietenoase ale noastre și a celor din jur în legătură cu Marea Neagră. Vrem să vă spunem că în același timp și în celelalte locații ale proiectului nostru, respectiv în Sinop, Trabzon și Tbilisi, se derulează astăzi și în zilele următoare evenimente similare, în care de asemenea câte 250 de participanți activi și implicați celebrează Ziua Mării Negre.
Astfel, de fapt, nu suntem 250 de participanți în Constanța, ci suntem 1000 de participanți în acest proiect și suntem mai multe instituții de învățământ din aceste 3 țări, România, Turcia și Georgia, care și-au dat suportul. Astfel, ceea ce pare la prima vedere o singură lucrare a unui participant, ce pare o singură sensibilizare sau un singur eveniment, de fapt se coroborează cu alte asemenea 999 de sensibilizări și nu doar că formează acest total numeric de 1000 de participanți și lucrări, ci fiecare lucrare și participant de aici se observă și primește ce a transmis, ce au transmis ceilalți participanți prin lucrările lor, astfel încât fiecare dintre noi, cei implicați în eveniment, ne vom îmbogăți percepția asupra Mării Negre și ne vom mări dorința de a o proteja și pe viitor și, de ce nu, de a ne implica și în viitor în astfel de proiecte și acțiuni frumoase. Aș vrea să vă mai aduc la cunoștință faptul că toate lucrările pot fi văzute pe site-ul proiectului nostru Spirit BSB Online, spiritbsb.online, și avem mai multe categorii de lucrări. O să vedem la secțiunea galerie, sunt urcate pe acest site, pe cele 4 instituții școlare, sunt urcate lucrările care au putut fi pozate, fotografiate, iar în secțiunea blog o să vedeți acele lucrări, acele participații care au necesitat filmare, pentru că avem și participanți care s-au înregistrat cu recital de poezie sau cu dans, astfel încât acestea pot fi văzute la categoria blog. De asemenea, lucrările pot fi vizionate și pot fi apreciate, să spunem, printr-un like pe pagina de Facebook a proiectului nostru, de asemenea Spirit BSB Online. Vă invităm să le vizionați pe toate, le vor urla și aici în cadrul Muzeului de Artă și vor putea fi vizionate de publicul larg, de constanțenii care pot și doresc să viziteze muzeul sau efectiv această prezentare a noastră în cursul zilei de astăzi. Ele vor putea fi vizionate de către toată lumea pe site. Menționăm că dintre aceste lucrări o să alegem lucrări, să spunem, premiate și vom anunța lista acestor lucrări premiate. Vă rugăm să observați în continuare, să ne urmăriți site-ul. Menționăm că pentru efortul și dorința participanților, ale elevilor, de a ne fi aproape și a școlilor, am pregătit niște broșuri de informare cu privire la acest eveniment. Am pregătit tricouri frumoase. Urmează să le distribuim către cei care și-au dorit și și-au asumat să fie alături de noi în această celebrare, în măsura în care și când timpul sau condițiile, de fapt, ne vor permite această distribuire, însă am vrea să precizăm că proiectul nostru se derulează până în mai 2022, moment până la care cu siguranță vom reuși să ajungem în școli și la cei care au scris participările și în acest eveniment pentru a le la ceea ce am pregătit astăzi. Vă mulțumim și o să invit pentru a continua cuvântul pe doamna președinte a Asociației noastre, doamna Maria Năstar, pentru a spune de asemenea câteva cuvinte. Bună dimineața, bine ați venit! Mă alătur mulțumirilor făcute de coordonatarea proiectului și vă mulțumesc celor prezenți și mulțumesc și celor care ne urmăresc pe Zoom, în mod special elevilor care au răspuns chemării noastre și și-au manifestat dragostea față de Marea Neagră prin lucrările lor. Toate lucrările lor sunt absolut minunate și vreau să-i felicit încă o dată și să le spun să continue, să nu abandoneze
aceste frumoase sentimente față de Marea Neagră și chiar unii dintre ei poate vor deveni activiști de mediu, pentru că o să le facem un tricou. Pe acest tricou, în afară de siglele obișnuite, există un moto care spune: eu sunt noul model de activist de mediu. Deci dacă unii dintre voi vor lua această cale, ar fi absolut minunat. De fapt, asta ne și dorim. Poate veți găsi astfel un scop în viața voastră. Poate veți găsi un drum astfel. Oricum, încă o dată, eu vă mulțumesc la toți și vă urez numai bine. Eu am să invit aici un bătrân activist de mediu, un domn care foarte mult iubește mediul și și-a dedicat ultimii 20 de ani în acest scop și îl rog să ne spună și dânsul câteva cuvinte, domnul Alexandru Montoiu. Nu știa ce să zic, a zis, ia totul. Alexandru, sunt membru al Econului și, în primul rând, sunt fericit să particip la acest eveniment. Evenimentul acesta este celebrarea Zilei Mării Negre și acest eveniment îl facem împreună cu partenerii noștri din Turcia și din Georgia. Vă voi spune 10 lucruri inedite despre Marea Neagră. În prezent, 90% din apa Mării Negre nu are oxigen. Asta e o problemă cu totul deosebită. Având în vedere că are o cantitate foarte mare de sedimente, cât și densitatea destul de mare de ce se află în Marea Neagră, aceasta nu poate să permită aerului să pătrundă în adâncime, astfel că oxigenul primit de la suprafața apei nu are acces în cele mai adânci straturi. Un alt fapt foarte inedit despre Marea Neagră este faptul că nu este destul de sărată, precum ar trebui, și foarte puține animale maritime trăiesc în acest mediu. Se pare că animalele de mare au nevoie de un anumit grad de sare pentru a putea supraviețui. Un alt lucru inedit este faptul că cea mai mare adâncime din Marea Neagră este 2211 metri. Aceasta în partea Turciei, aproape de țărul mării. Un alt fapt. În fiecare an, Marea Neagră pierde din cauza evaporării aproximativ 395 de kilometri cub de apă. De asemenea, Marea Neagră are o lungime de 4342 de kilometri de-a lungul coastelor, iar suprafața este estimată ca fiind de 423.000 de kilometri pătrați. Volumul apei Mării Negre este de 550 de kilometri cubi. Iată, deci, acestea sunt câteva lucruri inedite despre Marea Neagră. Problema cea mai acută a Mării Negre este poluarea. Faptul că este o mare semi-închisă și că în Marea Neagră se varsă câteva fluvii importante, printre care cel mai important este Dunărea, în Marea Neagră în fiecare an se deversează milioane de tone de deșeuri care, în mod normal, ele se depun la fund și rămân în coloana de apă, provocând mari probleme biodiversității. Noi, cu activitatea noastră, încercăm să conștientizăm această situație gravă și, în primul rând, să atragem atenția autorităților locale, autorităților de mediu, că problema poluării Mării Negre este o problemă foarte importantă pentru noi, care suntem
locuitorii acestor zone costiere. În mod normal, această poluare practic trebuie redusă la maximum și dacă vrem să avem o mare curată, dacă vrem să avem o mare neagră albastră, trebuie neapărat să ne îngrijim de ea și de viitorul acesteia. Vă mulțumesc! Acestea au fost micile noastre prezentări. Din câte știm, unii dintre dumneavoastră sunt și dintre cei care au participat și într-o altă acțiune a proiectului nostru, respectiv în cadrul trainingului pentru tineri, prin care ne-am propus același lucru, ceea ce exact mesajul care se transmis. Am vrut să ajungem să creăm exact ceea ce am inscripționat astăzi pe tricourile noastre, noul model de tânăr ecologist. Știm că ați participat unii dintre dumneavoastră în aceste traininguri. De asemenea, dorim să vă mulțumim și pentru această acțiune, și pentru cea curentă și pentru cea anterioară. Sperăm că v-a făcut plăcere să vă alăturați acțiunilor proiectului nostru. Așa cum am spus și mai devreme, vă invităm să vizionați toate lucrările pe site-ul proiectului. Vă rugăm să urmăriți și în zilele următoare acest site, pentru că acolo vor apărea și acțiunile, lucrările și modul în care partenerii noștri din Turcia și Georgia au organizat propriul eveniment de celebrare a Zilei Internaționale a Mării Negre. Și, în final, dincolo de orice mulțumire participare, sperăm ca fiecare dintre noi să fie rămas cu sentimentul în privința Mării Negre, să-și dorească cel puțin de șoasă sau cel puțin de asemenea pentru un comportament în privința protejării acesteia, pentru că este ceea ce este marea care și mediul care ne este foarte apropiat și de care noi ne folosim foarte mult în multe activități, că sunt economice, că sunt culturale, că sunt turistice. Se pare că în fiecare zi și este nevoie de această mare specială și trebuie să-i acordăm, uitați, măcar o dată pe an, o zi specială. Vă mai rugăm să aveți în vedere că ne-am propus prin acest proiect și să strângem pentru prima dată 10.000 de la mulți ani pentru Marea Neagră. Prin această acțiune ne-am gândit să dăm astfel o componentă așa de ființă Mării Negre și să fie practic prima mare căreia să-i se spună la mulți ani și nu oricum prin 10.000 de la mulți ani. Dacă nu ați făcut deja până acum această urare de la mulți ani, vă invităm să faceți chiar astăzi accesând site-ul și să ajutăm Marea Neagră să fie astfel prima Mare Neagră care a primit urări de Marea Neagră într-un număr foarte mare. Vă mulțumim pentru participare și dacă aveți posibilitatea, puteți trece și viziona lucrările și aici cadrul Muzeului de Artă, dar nu doar online, ținând cont de condiții.